Hristos a înviat! Astăzi ne aflăm la o mini plantație de coacăz. Uitați aici ce inflorescență ecologică, bio. Unele pimpicurare care vine la dânsele. Aici avem două soiuri de plante. O plantă cu vreme pentru polinizare. Uitați asta aici. Deci cam cât amar de fruct va avea. Dacă este o plantație bine îngrijită, făcut curățenie la dânsa. Pe asta era de acum începem florescența la dânsele. Din coace mai avem o plantație de sneuri. Aici avem o plantație de zneuri ecologică, tot la fel. Uitați, bine îngrijită, furtunii de picurare, aranjată ca la carte. Încercăm să o menținem cât mai bine curată din cauza ca să nu avem dăunători la dânsa și alte boli.